uitasem că Dumnezeu e pesedist. Trăim vremuri paradoxale când nu mai suferim de prostia proștilor, ci de prostia savantă a deștepților. Mi-a fost dat și mie să mă confrunt cu astfel de indivizi dubioși și agramați, cocoțați în fruntea bucatelor, care au impresia că dețin monopolul metafizic asupra lumii, calitățile morale și profesionale cele mai înalte. Cred asta tocmai ei, cei care se lasă lingușiți de către cele mai celebre lichele și giruete de partid, care parvin zilnic în somnambula lor fericire, dată de un carpe diem ce pentru cei mulți nu mai vine niciodată. Trecând mereu dintr-o ierarhie de putere în alta, astfel de indivizi cred că orice carieră înseamnă drumul cel mai scurt între două minciuni, una portocalie și una roșie, din care trebuie să înțelegi că nu ai dreptul să fluieri în biserica lui marxistă, nu ai voie să te înscrii la cuvânt și să urinezi contra vântului că te ia mama dracului. Acest profesor steril de ontologie critică, care își analizează sexul în timpul conferințelor de presă, gândind mereu la benefica lui universalitate, studiază veșnic aceleași apusuri de soare și este capabil să treacă într-o oră prin toate culorile și nuanțele politice posibile. Ipochimenul ne crede proști și încearcă să ne mențină șmecherește în același ef mediu întunecat, fiind un oportunist autentic care crede că nu va avea insomnii din cauza trecutului, nici din cauza viitorului și mai ales nici din cauza prezentului său murdar. De fapt, găgăuzul practică aceleași moraburi feudale ale tâlharilor cavaleri din ramura avaro-gepidă și, colac peste pupăză, nu suportă contradicția, amenințându-ne într-un stil lumplen democrat-liberal. Bă, vezi să nu o încurci, bagă-ți mințile în cap, mai țineți gura, nu mai trâncăni. Băftos nu ești, neamuri la Ierusalim nu ai, taci mâlc, bagă-ți capul în nisip. Având urechea specială a turnătorilor, la început voluntari, apoi cu grade și soldă, acest politruc tânăr, îmbătrânit în rele, este în stare să te declare, acum la început de secol 21, dușman al poporului și atentator la ordinea care se va instaura fabulos peste numai câteva luni. Este adeptul total al principiului lui om, adică fii omul meu ca să te fac om, uzând deseori de legea dreptului tribal de a sări la gâtul ziariștilor și al supușilor săi. Nici nu deschizi gura și te și amentează, provocând, spre satisfacția vulgului, o criză de epilepsie ridendo, apoi fredonând marșuri brigadiere pline de avânt și optimism. Dar vai, ulciorul nu merge de multe ori la apă. Lumea a început încet încet să-și dea seama cât de mult ne-a încărcat nota de plată acest maestru în aliș-velișuri locale. Lațul se strânge constant în fiecare zi în jurul gâtului. În curând, el va striga după ajutor. Însă, conform obiceiilor lumii portocalii din care vine, prietenii vor călca peste cadavrul lui politic, îngăimând rapid o scuză formală. O, mon cher, tu erai, uitasem că Dumnezeu e pesedist.